că o să încep cu partea aia cea mai lungă, adică cu asta de 4. Eu cred totuși că am avut mai multe de 3, deci sincer bănuiesc că o să mă uit pe site. Bun, și asta... stai, nu. Prima dată trebuie să tapăm părul. Deci, am din asta de tapat și tapăm aici un pic ca să stea mai bine. Să stea acolo înțepenite, nu cumva să fugă la vale. Că ar fi cam dubios să merg pe stradă și să strige cineva din spatele meu. Domnișoara sau doamnă, mă rog, îți pierzi părul. Am desfăcut clamele astea. Și acum o să-l prind aici. S-o prins, dar oare s-o prins în părul care-i sus sau în părul care-i jos? Da, clar, s-o prins în părul care-i sus, nu-i bine. Deci trebuie să-l prind aici, în puii mei, dar eu cred că-l prind. Oare l-am prins prea jos? Oare o să fie prea lung? Cam e așa. Deci ceva nu-i bine. Se prinde? Băi, frate, nu se prinde. Ok, o să încerc să-i prind mijlocul de părul meu, că doar nu dea lui vecina. De ceva mi se pare dubios. Aici. Sincer, credeam că e mai simplu. Cine mi-a zis că e simplu? Care m-a prostit? S-a prins? Cred că s-a prins, da. Bun, astea s-au prins. Ok, super. Da, stă destul de bine, mai puțin în partea asta. Ia să vedem. Uite de la părul meu cel lung. Deci astea două nu se potrivesc deloc. Da, bun. Fie, vedem pe urmă. Ăsta îl las pe tot. Habar n-am ce fac aici, jur că habar n-am. Ia să văd. Deci astea târnă. Mega dubios. Ok, hai să mai punem câteva, că nu-i treaba bună. Dacă-s numai astea, că-s prea dubioase. Așa ca și culoare se potrivește cu ce am aici, nu-i problemă. Dar hai să mai punem câteva pe lateral sau unde mama mă zis să le pun. Alea 3 le pun aici, că așa am văzut pe YouTube. Și acum le pun pe astea care sunt câte 2. Le pun aici pe lateral, că așa am văzut pe YouTube. Hai să trag, uite așa, că aici am mai multe. Dar de ce am 5? De ce n-am 6? Deci eu sunt ferm convinsă că am pierdut niște din astea sau nu dau seama. Asta e să tapăm. Acum, important e astea să nu se vadă. Că mi se pare mega iurea când te duci în club și stai un pic mai sus pe o treaptă din aia și vezi în capul lui aia loc unde și-o prins extensiile. Bun.